Sinodul Mitropolitan al Munteniei și Dobrogei s-a întrunit astăzi în ședință de lucru la reședința patriarhală. Pe ordinea de zi s-au aflat puncte precum înființarea a 7 noi ordine sau distincții mitropolitane, definitivarea și aprobarea mai multor texte liturgice și subiecte de actualitate de ordin liturgic, pastoral, administrativ și misionar. Lucrările s-au desfășurat în sala sinodală sub președinția Preafericitului Părinte Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române. Preafericirea sa a prezentat în deschidere principalele puncte de pe ordinea de zi. Se vede că avem înscrise mai multe subiecte, dintre care cele mai importante sunt textele liturgice, și anume slujba și acatistul Sfântului Mucenic Isihie din Durostorum, apoi viața troparul Condacu, acatistul și paraclisul Sfintei Xenia din Petersburg. Aceste două texte trebuie aprobate și trimise apoi Sfântului Sinod pentru a se lua o hotărâre finală. Avem de asemenea aprobarea programei însoțită de bibliografie pentru obținerea gradului întâi clerical, de asemenea desemnarea de către Sinodul Mitropolitan a membrului titular și a celui supleant pentru Consistoriul Superior Bisericesc, precum și a membrului titular și a celui supleant pentru Consistoriul Superior Monahal, și unele solicitări de transformare unei mănăstiri de călugări, mănăstirii de Călugărițe, și transformarea parohiei Sfântul Alexandru în mănăstirea Sfântul Alexandru, Catedrala Episcopală din Alexandria. Și deci unele aspecte de disciplina clerului din mitropolie, dar în mod special este vorba de propunere de înființare a 7 distincții sau ordine mitropolitane ale Mitropoliei Muntenei și Dobrogei, deoarece există mai multe ordine patriarhale, însă nu există niciunul mitropolitan aprobat de Sinodul Mitropolitan, și acestea sunt necesare ca o treaptă de mijloc între ordinele sau distincțiile de la eparhii și cele de la patriarhie. Și noi facem propuneri pentru a evidenția mai pregnant importanța și personalitatea unor sfinți de pe teritoriul Mitropoliei Munteniei și Dobrogei. Sinodul Mitropolitan coordonează activitățile comune ale eparhiilor din cadrul Mitropoliei și veghează ca pe cuprinsul acesteia să fie apărate și promovate credința ortodoxă, unitatea liturgică și disciplina canonică a clerului și monahilor, precum și întrajutorarea frățească între eparhii.